Ce te-aș plimba pe la Ikea și te-aș fuma ca pe Terea, să-mi dai mentol pe obraz, că tu ești Terea turcoază. Când vin acasă mă opresc la duty free, să iau un box de ciocolată la copii. Ție îți iau machiaje, să știi că n-am uitat, că tu voiai un icos personalizat. Ți-am cumpărat un roz, l-am făcut